Ion, da, la Buzia și restaurant Avion. A trimis o poză ca... Da. Fără. Gabriela Cornea zice bună dimineața, iar Coduța Moldovan, bună dimineața, băieți. Prieteni, vă mulțumim frumos de mesajele de pe Facebook-ul Uzina de Dume. Și la Cluj era un restaurant sub forma unui submarin. Adevărat. Dar parcă l-au închis niște comisari de la o gardă. Vapoare, restaurante și la Timișoara, mă rog, la mare sunt deja ocupe. Așa că doar bani să fie, să bem și noi ceva. Mai e la Cluj o cofetărie la gară care e într-un vagon construită. Super! Așa că poftă bună și distracție! Mai ieși și voi, domne, un pic din toată ziua muncă, acasă, domne. Mai ieșiți măcar în weekend la plimbare. E la pe Corso, domne, cum se ieșea odată, domne, la Cluj, la București, la Constanța, la Brașov, domne, la Timișoara, la Sibiu, pe Corso. Apropo de Corso, apropo de ieșit, ce faci frumoasă? Vrei să ieșim la o cafea? Când ies de la muncă, la ce oră? Deocamdată sunt de șumaj. Culmea nesimțirii, să scrii pe colivă la mulți ani. La mulți ani. Zice Nicu, hai să treci. Și 49 de minute ne agităm de dimineață. Bună dimineața încă o dată. Bună dimineața, ceai negru sau cafea? Câtă cofeină, alea. Adă că acum o cafea nu strică una e chiar bună, indicată, una. După alte 10 sau... Să sunăm pe domnul academician să ne răspundă dacă o cafea ar fi bună. Mi se face, de exemplu, rău de la ceai. Indiferent că e verde, negru, fructe, nu contează. De la ceai mi se face rău. Că mă că ești bolnav.
poate. De-aia aleg să mă trătesc cu cafea. Cu cafea. Să-ți fie de bine, dar vezi, la cafeaua 16 să te oprești totuși. La cafeaua cu numărul 16, oprește-te. O secundă că m-ai surprins cu ceașca la tine. Nu mai știu cât ai. Asta cât ai? Habar, Nu mai știi? Nu mai știu. 6? Nu le număr, nu le țin socotoalea. Dar mai ținere de minte că cu cafeaua ar trebui să fii activ mental. Cum e? Să citesc tot ce duc la gură, să număr ceștile de cafea, dar viața asta tot e un calcul și o matematică. Și asta e adevărat. Ca să vină alții la final să-mi pună popriri. Păi dacă tu mă popresc alții, de ce să mai calculez eu? Păi dacă pune poprire pe cafea, atunci ai o problemă. Ca norocul că la asta încă nu s-a băgat bani în cap. Să-ți fie de bine, dacă îți place numai cu măsură la un moment dat, la numărul 16 să te oprești. Asta ți-o spun prietenește. Dar nu mă tem, adică... Dar nu. Dacă îți cad bine 20, că organismele diferă, da. Dar să ne rămână și 9, de-aia zic. Nu de altceva. Aici avem o problemă. Orice, dar nu luați cafeaua că m-ați omorât. Vă rog frumos. Nu mă gândesc la sănătatea ta. Eu ziceam să ne rămână și 9 niște cafea. Vă temeți? Vă simțiți amenințați? Bine, băi, o să vă aduc niște cafea mâine. Hai, Hai, să fii sănătoși cu bună dimineața. Cele mai frecvente motive pentru care oamenii sunt nefericiți. Banii vorbesc. Iar că multe pornesc de la bani. Robii banilor. European Quality of Life Survey, tot de acolo, dragi prieteni, comparația cu ceilalți. Păi dacă întotdeauna e o luptă, vreau și eu să am ca el Ferrari, vreau și eu să am femeie ca el. Obișnuința de a te compara cu alții, asta e cea mai păguboasă chestiune care poate să te ducă peste cap. Sigur, te stimulează la un moment dat, dar de foarte multe ori s-ar putea să te ducă de râpă. Da, uite-te la bogătași ăștia care suferă de lăcomie. Și mulți se compară că ăla are și trebuie să am și eu, să mă integrez și eu în poveste. Se duc la ceremonii din astea fastoase, văd ceasuri scumpe. Păi stai bă, ăla are vașierul Constantin pe mână, eu am decât fosil. Cum așa ceva? Așa că, dată comparația cu ceilalți, te duce la depresie, lipsa recunoștinței. Unul din motivele cele mai frecvente pentru a se simți nefericit sau trist este lipsa recunoștinței. Unii nu au conștiință de unde să mai aibă și recunoștință, așa este. Blocajul în zona de confort. Zona de confort este un loc frumos, dar nimic nu crește acolo. Unul dintre cele mai frecvente motive pentru nefericire în viața oamenilor este lipsa motivației. Asta e reală, mai ales în secolul 21. Un angajat care nu e motivat prin bani, nu se simte bine la locul de muncă, vax. Lipsa mișcării. În timpul mișcării, corpul eliberează endorfine. Dacă o luăm acum pe partea mai științifică, iar endorfinele astea zice că fac creierul, alea și mișcarea un pic zice că te face un pic mai dinamic și mai fericit. Păi dacă... whisky-ul pentru ce a mai fost inventat dacă mișcarea creează endorfine? Asta e adevărat, mă, că să nu faci roșu un gât de la cuburile alea de gheață. Mersul pe 7 cărări nu se pune la capitolul mișcare? Ba, și asta e pentru că o colești și faci mai multă mișcare, mergând pe 7 cărări. Săritura în șanț, plonjon, flic-flac, nu se pune. Da, mă, trebuie să ai grijă, nu cumva să se întâmple ceva. Să nu cazi peste altul care a ajuns înaintea ta în șanț. Sau să strici scurgerea comunității. Vă gândiți prea mult la trecut sau viitor, așa că mintea umană rulează aproximativ 60.000 de gânduri pe zi, mai mult de 95% din acestea repetându-se. Da, eu nu înțeleg oameni care, deși nu mai pot influența cu nimic fapte din trecut, se gândesc încă la ele. Bă, gata, a trecut, s-a consumat, oricum nu mai e ce să mai faci, lasă, du-te mai departe. Da, domne, dar puteam să dau lovitură atunci, domne, când am pus eu pariu acolo pe Simona Halep. Da. Înțelegi, câștigam niște bani, și n-am câștigat, domne. N-am câștigat. Alta, la anul, încearcă. Da, de supărăt din fel de lucruri. Bacă mașina aceasta să fie albastră și mi-am găsit numai roșie, domnule, și m-am enervat foarte, foarte tare. Din țânțara, armăsara asta e o apucătură românească. Așa că cu bună dispoziție înainte de toate și nu le băgați pe toate nimicurile în seamă. Dar când românatul nostru dă de boală, dintr-o dată automat își face cruce mai des, merge pe la biserică duminică de duminică. Dar eram fericită înainte și n-am știut, frate, n-am știut că nu mi-a zis nimeni dată. Păi da, după ce pierzi ajungi să conștientizezi ce ai avut de fapt. Așa că toate măcar o bună dimineață avem deocamdată și noi, Mișu și Ștefan, revenim în câteva minute tot aici la matinalul numărul 1 de la Cluj. Bună dimineața! Coming to the street, let's try.
Are you coming to the